Și hei, salutare lume! Numele meu este Alex și m-am gândit să fac o serie cu Techit. Este versiunea 1.2.5, moduri Optifine, stai așa să le și vedem. Optifine, Chicken Core, de asta nu merge, Forgiu, ăsta iar nu merge, Too Many Items, Race Minimap-ul, ăsta nu știu cum se numește. Buildcraft, Builders, Buildcraft, bla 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 bla. Să le vedeți voi. Bun. Să creăm o lume cu Techit sezonul 1. Bun, supraviețuire. Să nu se facă structuri. Da. Bun, și să începem. Pe 1.7.2 aveam lag când am filmat ultima oară și chiar nu vreau să am așa lag pentru că pe la n-am avut niciun mod, nu era Forge, n-am avut Optifine și bla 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 bla. Fac unde ne-a dat. Și pe ăsta nu am așa de mare lag, după cum puteți observa. Am 25 de FPS-uri așa, dacă mă uit în sus am 42 și deci e bine. Și dacă o să mai micșorez la setor video, ăla doar pe normal, o să am și mai multe FPS-uri. Bun, aici am Timber Mod, deci dacă vreți să uitați-vă, dar în sezonul ăsta vreau să fie survival și deci vreau să fie și survival și creativ. Deci unele chestii pe care nu știu să le fac o să mi le iau cu survival, cu creativ. Și acum o să ne dăm puțin să mergem să cotăm un loc mișto. What the fuck is this? Prima dată când întâlnesc așa ceva în Techit. Tu-ți bagi joc de mine, frate, wow. O să am noi un sapling de pe creativ dacă tot l-am aflat pe ăsta. Să vedem. Da, în fine. Îl lăsăm noi pe ăsta. Bun. Uite, acolo este ulei. Mișto. Aici este lavă, apă. Chiar nu știu unde să rămânem. Și chiar nu știu. Uite aici, zic eu, ori. Nu? Nu. Aici e bine. Super. Deci aici este super. Ok, bun. Să începem prima dată cu niște lemn. Deci, după cum v-am spus, vreau să încep seria asta de Techit și o să mă folosesc și de creativ pentru că pe versiunea 2.5 nu pot să instalez ăla, nu știu cum se numește. Da, nu știu cum se numește. Ăla care ți arată rețetele de la chestii, adică cum se fac chestiile. Și aș vrea să-mi lăsați în comentarii, dacă știți careva, să-mi lăsați linkul să-l pot descărca. Not of items, da, dar nu l-am pronunțat bine, nu știu, e tare nașpa, nu știu cum mi se zice. Să mi-l pot instala și eu, ca să-mi arate toate rețetele, cum să fac, pentru că, na, Techit-ul e greu și de-abia m-am apucat. Bun. Vă zic de pe acum că primul episod o să dureze gen 15 minute, în care nu o să facem prea multe. Bun. O să facem foarte multe chestii pe parcurs. O să încerc să nu folosesc game modul de prea multe ori. Și suntem pe pașnic, ne punem pe normal. Așa, option, muzică, sunetele mai mici. Bun. Pentru început. Mamă, dar chiar e frumos aici, ok. Pentru început să ne facem un crafting table. Ok. Ne facem un târnășchiop. Târnăcop.
plăsc. Bun. Și așa să vedem cum să ne facem noi mina. Hai să începem de aici. Că toți sunt aici. Casa noastră o să fie pentru început în pământ, unde o să minez și chestii. O să rămânem aici pentru început și o să vedem mai pe parcurs. Bun, nu știu, nu am un microfon chiar așa de bun. O să-mi iau altul nou, deci stați liniștiți. Asta nu e problema. Deci totul va fi foarte bine. Bun, și cam până aici pentru că nu am torțe. Bun. Deci să facem un furnal pentru început. Da, și acum scuzați-mă, deci ce o să ne luăm noi la început de pe creativ, deci doar așa pentru început, o să ne luăm 1-2 copăcei de ăștia mișto, pentru că am văzut în junglă de ăștia, și o să ne mai luăm una de asta, de asta, de asta, de asta. Și ce să ne mai luăm de pe aici? Ce să ne mai luăm noi? Zic că am luat și prea multe, deci... Hop, de aici mi-a trebuit mie ceva. Bone milk. Să vedem. Crește? Ce? Frate, cam am lag un pic. Pentru că n-a și filmez, așa că o să lăsăm mai pe ăsta, ok. E bine și așa. Se vede destul de bine. Da, deci pe ăștia nu poți să faci singur, trebuie să-i lași să crească ei. Bun, deci pentru început ne-am luat chestiile astea. Deci v-am zis că o să ne... Deci fac o serie în care o să fac și cu creativ și cu... și survival pentru început. Dacă aveți chestia aia, modul ăla care arată rețetele, vă rog să mi lăsați în comentarii de unde să-l pot descărca, pentru că am are nevoie de el. Pentru că după nu o să mai facem cu creativ, ci o să luăm fără. Și o să mai continui seria asta, dar o să încep altă serie pe care o să facem de kit, dar fără creativ, deci pe care nu o să luăm cu creativ, o să-l facem totul corect. Bun, să vedem, mai luăm niște copaci, știu că e cam plictisitor la început, dar mai luăm niște copaci și o să mă săpui să mi se facă niște căuli. Am văzut pe niște sugar. Să luăm, să iau, opa, ce avem noi aici, gravel. Să iau tot sugarul ăsta și să-l pun încă pe margini, pentru că momentan nu o să avem nevoie de el, dar pe parcurs o să avem nevoie. Bun, poate mulți știți că ce sunt semințele astea. Deci pe asta că le pun să crească, o să-mi dea, o să crească așa ca o floare și în vârf, și tu spargi floarea aia în vârf și de acolo să-ți dea ață. Deci este o chestie foarte, foarte mișto, care mie îmi place foarte mult. Da, și trebuie să se ude pământul ca să poți spune, pentru că altfel nu poți să o pui dacă nu se udă pământul. Vedeți? Trebuie să așteptați să vi se ude pământul ca să puteți să puneți. Bun, aici trebuie să aștept încă. Bun, stai așa să-mi fac aici un... Păs M, nu.
Unde era ăla? Meniu. Frate, unde era ăla? Nu, frate. Ăla pentru Ray Minimap. Pentru că la mine nu-i pe M. Ce e pe M? A, gata, l-am aflat. Da. Bun, punem casă. Casă, bun. Culoarea o punem mai închisă pentru că așa o să știm întotdeauna un verde. E minunat. Ok. Să vedem dacă ni s-au udat. A, uite. Gata, ați văzut? Am putut să pun. Bun, aici văd că este un măr, să luăm și pe ăsta pentru că deocamdată nu avem mâncare. Și să încep și să scot dirt-ul ăsta. Să-l scot de pe aici puțin. A, și mai am încă o problemă. Eu am 4 GB RAM în calculator, da? Dar la Minecraft am pus doar 1. Și aș vrea să aloc 2 sau măcar 3. Doar că pe mine nu mă lasă ca să aloc 2. Și nu înțeleg de ce, pentru că am văzut la mulți care au făcut tutoriale de genul. Au avut 4 și au alocat 2. Și lor le-a mers. Doar că la mine nu merge. Deci, dacă știți careva, vreau să mă ajutați. O să vă dau și Skype, o să vi las în descriere, mă adăugați și mă ajutați. A, uite ce mișto e aia acolo. Acolo am putea fac casă, dar na. E prea nașpa așa în sus. Și deja și vine noaptea. Deja vine noaptea și nu avem casă. Mamă, ce mișto am prins. Mamă, cât e aici. Ok. Hai, repede, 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 repede să mergem. Să luăm tot și să ne băgăm. Oh, fuck. Eu. Sari-mă odată. Ce, frate? Așa voi n-am mai văzut. Frate, deci, să-mi bapici? Frate, du-te, frate, naibii, de apă. Să-mi ba piciorul. Na. Să te mai văd eu acum că pe unde vii. Naibii de apă. Bun, noi aici o să ne facem casa. Uite, mi s-au dat și asta, bun. Să vedem, dar oricum noi nu mai apucăm acum. Să ne mai facem încă, să ne facem repede o casă. Dar oricum o să lucrăm și așa peste noapte. Și oricum imediat se închide episodul pentru că deja am filmat 13 minute. Și da, după cum v-am zis, o să filmez doar 15 pentru început. Ok, deci eu sper să vă placă seria de kit. Pentru că na, e... A, dacă vreți kit-ul, să mă lăsați în descriere. Pentru că o să vă dau linkul de unde să vi-l descărcați. Și voi doar să vi-l descărcați, o să vi-l instalați și vă dă direct cu launcherul de la Minecraft XP, SP. Deci este gata instalat tot, l-am făcut eu. Am muncit foarte mult pentru el. Deci foarte mult am muncit pentru el, dar și la un moment dat chiar am crezut că nu o să mai îmi iasă. Dar până la urmă mi-a ieșit ce mi-am propus să fac. Bun, face repede niște coal. Hai să omorâm păianjenul ăsta. Ok. Mi-a dat un ochi pe care să-l mănânc. Fac, mi-a dat poison. Da. Pe acolo sunt niște vaci, aș putea să merg să le iau pentru mâncare, dar pe alea aș vrea să le las. Deocamdată. Pentru că vreau să le mulțesc, deci, na. Și poate nu m-au auzit, dar
O să îmi fac eu microfonul pe la urmă. Și na, și vorbesc mai încet, deci. Mă, dar ce zombie, frate, deci... Wow! Deci nici nu urlă, deci nici nu spune absolut nimic. Vine spre tine și nu spune absolut nimic, deci na, nu mai face ca proști. Bun, și văd că o să lungesc filmul dacă mai stă mult. Așa că... Asta o să fie primul clip din Techit. Sper să vă placă. Aș vrea să mă ajutați și pe mine acum că sunt la început de carieră. Bine, deci eu nu fac pentru bani, eu fac din plăcere. Dacă vreți să mă ajutați cu 20 de like-uri, 10-20, nu am pretenții la început pentru că știu că sunt youtuber mai bun ca mine și la început nu prea am pretenții de ceva. Deci, na. Măcar 10-20 de like-uri să-mi dați și mie. Și oricum, după episodul ăsta o să fac și clipul 2, adică episodul 2. Pentru că, na, așa e frumos. Da. Aici o să încheiem primul episod din Minecraft Techit. Vă rog să vă abonați. Dacă v-a plăcut să vă abonați, să-mi dați 10-20 de like-uri. Bine, să-mi dați like-uri. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!